Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Skyblock modat. Păi da, acesta este al treilea episod, montat specific. Și ninja. Păcat că nu... Stai o leacă. Cred că pe cobblestone slab-uri nu pune zăpadă. Ceea ce e foarte bine. Că nu pune zăpadă pe cobblestone slab-uri. Și... da. Să vedem ce avem pe aici. What? Ce bun suat visezi, mă, tu. Ia stai o leacă. Oricum știam că aveam pickaxe-uri din dirt. Puteam să fac pickaxe din dirt. Dar am văzut că nu e foarte eficient pickaxe-ul din dirt. În fine. Stai o leacă. Game rule keep inventory. Ia să vedem. E pătru. Hai să-mi încarc viața. Geranimo. Țac, țac. Respawn. Așa. Am respawnat. Păi da. Hai să vedem. What? Ce am o experiență. Ce-am făcut de cred că am făcut charcoal. Da. Dacă fac charcoal îmi face experiență, cred că da. Totuși, ăsta va fi al treilea episod, unul după altul. Mai voi pune la randat. Și bine, cam 30 de frame-uri. Foarte bine, 30 de frame-uri. Hai să dăm pe normal. Sau pe extrem. Hai să dăm pe extrem. Cu toate că am frame-uri alea că mici. Dar dăm pe extrem. Deja a început să pună zăpadă. Păi da. Ar trebui să reziste torțile astea, să mi-alunge zăpada după insulă. Nu alungă el așa de mult, dar mi-alungă după insulă o leacă zăpada. Și da. Bine că măcar merg cu 20 de frame-uri pe extrem. Merg pe 20 de frame-uri, foarte bine. Copacii ăștia nu cred că mai cresc pentru că e zăpadă multă. Zăpadă pleacă idiotă. Pleacă zăpadă idiotă. Hai să facem și o lopățică. O să avem mult de lucru. Vom lua niște zăpadă. Și până fac eu arc, o duc cu zăpada. Până fac eu arc. În fine. Snowball. Putea să mai fac cu zăpadă. Încă o bucățică. De așa. N-am ce face, eu o arunc. Că n-am ce face cu zăpada. Eu cam... ce era să dau un pumn acum. Bine că ne-a înghețat apă proastă. Ok. Hai că voi ține așa. Și voi mina. Și în timp ce voi mina, voi ține microfonul așa. Sau mă voi da eu, mai așa. Păi da, că vorbesc eu prea încet. Da. Și m-am dat microfonul așa. Tot nu-i bine că stau cu ochii prea în ecran. Și e cel mai bine, zic eu. Le spun termin pickaxe-ul și așa, slab-uri. Aș vrea să umplu un inventar de cobblestone. Și pe aceea, ce să mai zic, cu platforma. Chiar aș face față platformei. Deja am făcut un stack și ceva. Ok. Și cum i-a spus, voi mina eu după ce voi termina episodul, care va fi de 10 minute. Pentru că stau și mult la randat și nu aș vrea să stau mult la randat. Așa că termin episodul și nu stau mult la randat. Deja au trecut 5 minute. Hai unul de 10 minute nu aș vrea să-l fac pentru că vreau eu să termin episodul ăsta.
următor promit că îl voi face special de o oră, în care voi face multe chestii în legătură cu live stream-ul, cu live stream-ul, o să făcut live, nu voi face live stream, pentru că, da, nu știu eu cum să fac live stream, că aș făcut eu episodul special live stream, l-aș făcut eu live, dar nu, îl fac eu altfel, nu îl fac live. Păi da, multe bucăți de cobblestone cad și în lavă. Și asta mă supăr foarte mult că cad în lavă cu bucăți de cobblestone. Când aș fi putut eu, bine mersi, să le iau și să fac o platformă. Totuși, știți ce cred că o să fac eu? Cred că o să trișez într-un fel, să iau un pickaxe de diamond, pentru că se termină foarte greu pickaxe de diamond, și golesc inventarul și pac, pun să mineze pe space. Și pe dacă pot să mineze pe space, e foarte bine. Pentru că dacă pot să mineze pe space, pot să pun să mineze și mai eu să văd treburile mele. Adică să mă duc pe afară, să fac altceva așa și las calculatorul deschis și minează. Pe ăsta și după aia când mă întorc, s-a terminat pickaxe-ul, asta este. Stau 20 de ani să sparg și bedrock după aia. Păi da, încep să fac platformă acum, pentru că vreau să fac episodul ăsta platformă, pentru că aș vrea să o am. Pe episodul ăsta voi închide calculatorul și îl voi lăsa să răcească. Vedeți? Vedeți ce zic? Vedeți ce zic? Și nimeni nu mă ascultă. Face lag la blocuri. Așa. Wow. Cât de mare a crescut copacul ăsta. În fine, haideți să facem și un topor. Și timber mode o să fie foarte bine. Stați că n-am cobblestone suficient. Și chiar că mă obligă acum să fac un pickaxe din ăsta, din lemn. Păi da, îl fac din lemn. Că n-am ce să fac. Și au niște slaburi. Mai crescut și copacul ăsta. Urmează asta să crească. Hai mă, zăpadă idiotă. Weather clear. 300 sau 3000. Pe 3000 de secunde am pus să mai ningă pentru 30 secunde. Pentru 3000 de secunde să mai ningă. Că deja mi-au umplut copacii ăștia numai de zăpadă. Mi-au umplut deja copacii numai de zăpadă. În fine. Hai să vedem dacă crește. Episodul ăsta sau episodul următor, să vedem dacă crește pumpkin-ul sau melonul ăsta. Dacă nu crește, pur și simplu nici nu știu ce să fac. Pun aici la mijloc. Sau nu. De așa fac. Pun aici dirt. Și vedem dacă crește. Că trebuie să crească el într-o parte. Dar nu știu eu în ce parte o să crească. Bine, haide să punem așa să-l mai ajutăm. Că generator infinit am aici. Generator infinit de apă, să vedem dacă crește. Și ori în poziția asta, ori în poziția asta, ori în poziția asta. Aici n-are cum să crească. Și dacă nu crește eu odată, îmi dau eu game mode 1 și scot alte semințe și fac altă fermă. Și o să urmeze într-un bun sfârșit o serie de 1.7
Genius. Deja am făcut 10 minute, dar mai lucrez un pic. Pentru că vreau să fac platforma pentru casă. Și după aia să fac casa în următorul episod și niște treburi. Următorul episod va fi peste 2 zile. După ce voi uploada și voi randa și uploada videoclipurile astea. Să randez odată pe videoclipul ăla din Outlast Whistleblower, episodul 4, cu finalul. Să randez odată, să-l uploadez ca să scap de el. Păi... Ce măta? Fugi aici. Ce, dacă apăs așa, să zicem, așa îmi dă? Nu îmi dă. Că na. A fost vreun bug de la Noenog Items. A fost vreun bug, cred că. Pentru că de obicei nu-mi dă mie. Că dacă îl dau pe cheat mod, dar pare chip pe stațiunea, că să mă mai uit sigur. Să fiu sigur că e pe recipe inventory. Ce dracu, mă, îl dau pe cheat mod? Am început să dau pe cheat mod. Eu... Aha, acum mai pe recipe. Ia. Nu. Da. Da, mă, da, și crezi că eu înțeleg ce scrie aici. Crezi că eu pricep crafturile astea. Dacă cădeam acum și dacă n-aveam keep inventory, îmi dădeam 2 pumni acum. Că avea și găleata. Deci vă dați seama. Și totuși o să mă uit la challenge-urile de pe site-ul cu țara asta de Skyblock. O să mă uit și la challenge-uri. Să încerc să le îndeplinesc. Challenge-urile. Provocările. Era să cad. Da, a intrat un moș. Că dacă îi dau 2 pumni acum. Păi, da. Aoleu, dar mă enervează. Ce dracu, mă, așa. Mă enervează moșul ăsta. Jumătate om, jumătate bețiv. Așa. El îmi pune bastonul pe piciorul meu și eu zic, bă, vezi că dacă îți dau una și ăla îndreaptă bastonul spre mine. De parcă eu aș fi fost vinovatul. Ce, mă, el spune bastonul pe picioarele mele? Acest eu, mă, asfaltul lui. Totuși aș avea și niște misiuni periculoase. Dar nicio misiune ar fi periculoasă. Ok. Haideți că mi-a venit o idee. Sau nu. Fac eu o platformă foarte mare și fac cu drumuri. Și pe aici pun ferme, pun astea așa. Oricum o să o extind eu într-un bun final, ferma. De fapt nu ferma, insula. O să o extind eu. Ca în visuri, cum să fie ferma asta. De fapt, bă, mă încurc în cuvinte. Insula, vreau să zic. Am idei multe. Cum ar putea să fie. Iau și un lemn. Da. Tot timp eu pun un sapling aici. Mai minez aici încă 3 din astea. Fac și topor și pickaxe.
corecții-mă unde a căzut. Trec, așa. Transform lemnul. Păi da. Așa. Da. Și fac și un topor. Păi da, haideți să mă duc să tai copacii. Cu timber modul să îi tai. Pentru că am timber mod. Am presia platforma sau să fie numai de copaci. Voi îmi tai eu generatorul să apă, de fapt izvorul de apă. Voi îmi tai eu acolo și între timp pot să fac și garduri. Și după aia o să mă simt destul de în siguranță. Zic eu. O să mă simt destul de în siguranță. Păi haideți să pun plângurile. Să termin și cobblestone slab-urile astea. Și după aia să închei episodul odată, că nu fac de 5 ore. Nu fac de 5 ore și după aia o să fac și un episod din Minecraft Hunger Games. De fapt, o serie de Minecraft Hunger Games. Nemodată, pentru că joc pe 1.7. Minecraft Hunger Games. Că, na, toată lumea de pe YouTube joacă Hunger Games și eu nu joc Hunger Games. Vedeți ce spun, vedeți ce spun. Și nimeni nu mă ascultă cu laptopul ăsta. Idiot. Păi da, haide să... Mi-a venit o altă idee. Stați să adunăm lemnul care m-a căzut. Bă, da, mult lemn mai cade, mă. Cred că și un copac strâmb. În ăsta strâmbul. Auci, încă mai este lemn pe acolo. Ha, uitați un număr. Este, avem mâncare. Haideți să facem drum. Da, e și odată muscă idiotă. Am intrat muștii aici de mă bâzii. Niciun episod nu pot stau liniștit că mă bâzii muștele. Și da, va urma o altă serie de Outlast. Revanșa. Adică mă voi revanșa și voi face un episod de 2 ore sau 3 în care termin Outlast-ul dintr-un episod singur. Și de acel episod îl voi lua și pe un băiat după Skype de la mine. Îl lua pe subscriberul meu principal, care mi-a dat primul subscribe. Când l-ai găsit pe PC, mă refer. Îi voi da un subscribe, îi voi da un apel și să le iau într-un episod din Outlast. Și pe aia vine a doua zi și fac și Outlast, Crystal Blower. Da, haideți că am terminat alea. Cam acesta a fost episodul de astăzi. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să dați like, subscribe, comment, m-ar ajuta foarte mult. Când nu vă doare mâna să dați click pe un like sau un subscribe. Nu vă doare mâna, sunt sigur că nu v-ar durea mâna dacă îmi dați și mie un subscribe sau un comment sau nu vă doare mâna asta, stați niște litere la coment. Nu vă doare mâna asta, stați niște litere. Sunt sigur că nu vă doare mâna. Da. Și până la data viitoare, vă urez o zi bună.